facultatea de criminalistică. Hai, du-te! Și vii la mine, da? Dacă vă apropiați vă dai, rămâneți acolo! Rămâneți acolo! Nu vă apropiați! Rămâneți acolo! Aruncă urmă de drag! Nu urce, nu urce! E burte! Ionut! Astăzi, în fața noastră, am onoarea să vă prezint vorbele dar în special Ceșceta, născut din Vasilea și de Cei mici, da. Poți să spui ce ți-a plăcut cel mai mult din ce ai văzut astăzi? Cel mai mult mi-a plăcut acțiunea cu polițiști care au urmărit infractorii. Tu te-ai gândit vreodată sau îți dorești să fii polițist? Ai gândit să te faci polițist? Da, m-am gândit. Ce-ți place cel mai mult la meseria asta? Din ce fac așa polițiști? Nu vrei să-ți faci poză pe Nu face pentru Ce fac mai exact? mai exact, ei prindă infractorii care fac rău și criminali. Și ce avem aici? Un motor BMW. Îți plac motocicletele? Da. Asta a poliției cum arată? Cum ți se pare? Bine, spui câți ani ai în primul rând? 9 ani. Și de câte ori ai fost până acum la ziua poliției, în acești 9 ani? E mai mult de 14. Vin fiecare an? Da. De ce vin fiecare an? Ce zici? Pentru că este sărbătoarea urări. Este poliție. Le-ai făcut și urări? Da. Ce le-ai urat? Uite, dacă o să se uite la materialul ăsta, poți să le faci o urare la televizor. Ce le transmiți? Le transmit multă bucurie și la mulți ani, de ziua poliției. Mulțumesc! Mulțumesc!